Bolnavii internați la Spitalul Județean de Urgență din Târgu Jiu fac față cu greu căldurii din saloane. Aparate de aer condiționat nu există în toate saloanele, iar căldura devine imposibil de suportat. Pentru alte investiții nu există bani. Au fost foarte multe lucruri de făcut la nivelul spitalului. Ați văzut și dumneavoastră de când veniți cum s-a schimbat. Imaginați-vă că toate aceste schimbări se fac cu bani. Noi nu avem fonduri nelimitate sau fonduri foarte mari. Noi practic ne autofinanțăm. Noi din serviciile medicale pe care fiecare medic în secția lui le prestează, deci tot personalul medico-sanitar, ce se efectuează și în ambulatoriu de specialitate, practic banii de la casă sunt cei care sunt baza noastră ca și fond de bani. Cea mai aglomerată secție este neurologia, unde sunt câte 8 pacienți într-un salon. Conducerea unității medicale așteaptă acum și alte aparate. Acum nu vom reuși în fiecare salon, dar s-a acordat prioritate sălilor de operație. Acolo știți și dumneavoastră că nu se achiziționează un aparat de aer condiționat, orice fel de aparat. Trebuie un aparat cu filtre speciale, cu acele filtre HEPA, care sunt sigure și nu întrețin la nivelul lor o floră patogenă. Soluția să scape de aglomerație ar fi un compartiment de recuperare pentru care spitalul încă așteaptă aprobare de la Ministerul Sănătății. Am făcut o solicitare, cred că acum 3-4 luni sau chiar la sfârșitul anului sau la începutul anului, sfârșitul anului trecut, începutul anului, chiar nu mai țin minte pentru că am făcut potecă de câte ori nu ne-am dus la Consiliul Județean, ca să rugăm frumos, noi neavând fonduri suficiente, să ne ajute și chiar urmează săptămâna aceasta, chiar astăzi am primit 5 aparate, mașini din acelea care fac curățenie. Și același ajutor, să spun, va fi și cu aparatele de aer condiționat. Dar la momentul ăsta aveți o secție? Avem, sigur că da, deci noi avem în toate secțiile, dar nu avem în toate saloanele și nu avem în toate locațiile. În plus, reprezentanții unității spitalicești spun că săptămâna aceasta vor mai primi alte aparate de aer condiționat de la Consiliul Județean.